A sosit momentul să adresez și eu elefantul din încăpere. Priviți cu atenție imaginile care urmează, dar vreau să vă spun din capul locului că, deși nu știu natura problemelor pe care Nicușor Dan le are, eu l-aș fi votat fără nicio ezitare dacă ar fi avut inima la locul ei și ar fi fost de partea adevărului, la fel cum l-aș fi votat și pe Călin Georgescu, în ciuda ciudățenilor pe care și el le are. Însă, ironia sorții este faptul că cei care se vor îmbulzi să-l voteze pe Nicușor sunt cei care îl numesc pe domnul Georgescu Țăcălin Georgescu.